Hello guys și bine ați venit la un nou episod. Am făcut o misiune, acum suntem la a doua misiune. Băi, ce lunetare asta. Suntem la a doua misiune, trebuie să omorâm oameni după o listă. Și vrem să vedem unde trebuie să mergem. Ia să vedem unde trebuie să mergem. Cred că aici în club. Oamenii, vă mulțumesc pentru vizionare. Sunteți cei mai tari. Dacă dați un like și un subscribe, sunteți cei mai tari. Sunteți cei mai tari. Vizionare plăcută. Sper să vă placă jocul, mie chiar îmi place foarte mult. M-am zis și episodul trecut, vreau să-l terminăm în... mai facem decât ăsta e ultimul episod. Dacă vă place, normal că mai facem. Dar... momentan nu se merită. Pentru că, na, îl facem pe live. Ce-o ți avea, mă, cu mine, mă? Iară. Calma-te, mi amigo. Că-ți dau un cap. Mă. Gata, mă, i-am calmat. Gata. Acum tot uită toți. Nu mai știe nimeni de mine. Liniște și pace. O, fi mai șmecheră asta, nu? Nu e mai șmecheră, unde e, mă? Uite aici. Ia uzi. Te avere pentru fetele mele și ne soartă fetele lui tata. Mamă, cum e asta? Ce aveți, mă, trageți prin geamă? Stricați geamul ăsta șmecher. Ce fuge ăsta până lângă mine, ești, mă? Ce-o ți avea, mă, lăsați-mă în pace, gata. Nu mă mai joc cu voi. Nu mă mai joc cu voi, gata. Bă, unde e arma aia mea, mă? Nu, înapoi arma. Bag picioarele în arma lor. Fetele lui tata. Gata, mă duc. Unde vrei tu să mă duc? Dar ce aveți, mă, cu mine, mă? Lăsați-mă în pace, mă. Mă iau pe asta, n-am spus că fie urâtă, n-am încotro. Unde trebuie să mă duc, mă? Trebuie să intru în ăsta, în restaurantul ăsta. Hai, mă, fac mai stealthy atunci. Dacă trebuie să intru aici, hai. Uite-mă pe aici în spate. Bun. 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 Sunt full de cuțite, sunt full. Nu am eu nevoie de cuțite, că n-am. La plăcere vă fac pe toți, mă, n-aveți cum să comentați mie, mă. Un glonț nu mi-ați nimerit. Bă, sper că vă place acțiunea. Eu sunt mort după jocul ăsta. Și o să joc mult și bine. Oh, ce faci, mă arzi? Vrei să mă faci pastramă? Ce-o avea cu mine? Arma asta știu că e bună. Ce-l băgați, mă, safe room? Ce-l băgați, mă, în safe room? Cum nu înțeleg?
Auzi, n-l bag în safe room. Stai mai aici, bate ca un bărbat, mă. Safe room e pentru femei, sunteți nebuni. Oh. Ce-ai făcut? Mamă, ăsta vrea să... Bă, ce facem, mă, ne-am predat? Așa, bravo. Bravo, bravo, mă, colega. Bravo, colega, hai. Mamă, mulțumesc. Thank you very much. Hai să vedem. Ah, te dai tu de taia. Ah, înțeleg. You CIA types are all the same. And this one, troublemaker. What's going on in here? We have a visitor. Walked right into the lion's den. Alone. E Saidi. Uninvited. Maybe this one works for a rival. Or maybe Opa. Pantheon is trying to squeeze us. We came to you, Miss Amy. We learn the truth one way Ma, au. or another. Oh. Go ahead. Nu, please. Nu trage, te rog. Nu, că mai am o viață întreagă. Mai n-am nicio copil, vreau să fac copil. Te rog, eu frumos, nu trage, te rog. N-am făcut nici nu am biserică, n-am făcut nimic decât cu... Gata. Doamne ajută. Oi. Ne. Unde fugim? Bastards don't even recognize me. Astăzi. Unde fugim, mă? Unde a fugit, mă? A, încă a fugit, da. Eu mă duc direct, mă, nu stau eu, mă. Haide, fata mea, tu m-ai apărat, te apăr și eu. Că ești un bărbat adevărat, na, da, aici. Na, și tu, na, și toți, hai. Nu te rănești, nu te... Scuze. Iartă-mă pe mine. E din autoapărare, mi-a scăpat. Some of these bastards are passing bloodlines. Nu-l pierdem, dacă eu vă zic că... Nu-l pierdem, nu-l pierdem! Nu-l pierdem! Nu-l pierdem! Nu pierdem pe nimeni! Ba, să mă pierdeți voi pe mine. Nu pierdem pe nimeni, ați înțeles? Mergem după el, îl capturăm pe fraier și gata. Hit. Cum stai beat, nu? Nu. Mort. Hai mă, scoate-ți capul. Du-te, dracu, de aici. Scoate-ți mă capul, hai. Scoate-ți mă capul de aici. Unde e mă fata mea? Fata mea, unde ești? Fata mea. Hei, PC. PC, unde ești? PC. Nu e. Unde e mă fata mea? Nu știu, ne-a plecat. Unde ești? Cât armata are ăsta aici, nebun. De unde are mă ăsta armata așa de mare, mă? Că nu înțeleg. Ce costă căpățâna? Bă, câta viață au ăștia. Du-te, PC, du-te și protejează-te. Iute-o. Băi, mamă, l-am omorât pe o mare ăsta. Na, mă, na, dacă l-am omorât pe ăla, voi sunteți nimica toată, mă. Dacă l-am omorât eu pe ăla, voi sunteți o nimica toată, mă. O nimica toată, ați înțeles? Ia o armă, ăsta neapărat. Gata, mă, tată.
Țineți-vă bine. Țineți-vă bine ca în cățaua. Băi, ești fain rău jocul ăsta, mă. E fain rău de tot. Check the street. Jucați-vă și voi dacă Coming vreți. down the street. Shoot. E, am murit. Am omorât un civil. Da, am omorât un civil. Îmi pare rău, civilule. Promit că nu se va mai întâmpla. Don't shoot, please. Gata. Unde e ăsta? He's covering his escape. Keep pushing. Bă. Mă cam prostesc, coleg, acum. Case, keep pushing up. Așa. Bă, nu știu ce să fac, sincer. E complicat, o leacă, joculețul, dar merge. Îmi place. Poke your head out again. I got something for you. Bă, proastă, rău arma asta. Iar trebuie să număr pe râpul ăsta. Bine, mă, ce avem ăsta? Trage ca nehalit ăsta, mine. Gata, am acolo mor, gata, nu mai. Mai am gloanțe, nu? Gata, tati. Gata. Un număr l-am dat și l-am omorât. Vă pup, mulțumesc de vizionare, ne vedem în episodul următor. Nu episodul următor, gata. Ăsta e ultimul episod, ne vedem pe live. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, lăsați și voi acolo un like, un comentariu, share, bă, știu că nu o să dați share, că para mea, dați și voi share cu videoclipul la voi pe socializarea voastră, nu merge, sigur. Măcar o subscribe acolo să ne strângem cât mai mulți. Vă pup, mulțumesc frumos pentru tot, ne vedem pe live și la următoarele jocuri. Pa, pa!